Salut și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi facem un video mai educativ ca de obicei. Și astăzi învățăm să dăm bani 8. E ceva foarte ușor, sincer, pentru început. Mulți spun că fac doar hop și nu fac bani 8 și asta, să dezvoltăm subiectul ăsta acum. Îți zic eu. Să stai să treacă doamnișoara. Direct în cadru. Asta mă că nu se vede fața, hai de. Noi astăzi filmăm banii 8, cum am spus. Și o să începem cu 3 pași, ca de obicei, cum v-am obișnuit și voi. Și anume, primul pas, îi să înveți să dai așa, gen să ridici roata în față, te legi în furcă și apoi o tragi în sus. Ăsta e primul pas. Deci ăsta e primul pas. Hai să încep să vă spun și pe a doilea. Îi spun așa mai rapid. A doilea pas, trebuie să ridicați roata în spate. Asta e a doilea pas. Cum ridici roata în spate? Împingi în pedală în sus. Ceva genul împingi așa. Ca așa. Gen cum ești pe bicicletă, o împingi o în sus. Pam, ceva de genul. Cred că s-o văzut, sigur. Deci, filmează acolo la picioare mai mult. Deci, cred că s-a văzut. Și a treilea pas, e pur și simplu banii 8, simplu. Oricum, prima și prima dată nu o să-l dați foarte înalt. Și zic din propria experiență. Dar dacă exersați mai mult, o să-l dați tot mai sus și azi vă placă tot mai tare să-l dați. Filmezi acum? Hai să vedem cum să faci banii 8. Stai acolo, cameramani, stai acolo pe mijloc. Așa, bă, hai. Filmezi, da? Deci banii 8. E ăsta. Deci prima dată ridicăm roata în față. Uite, filmează la mine. Prima dată ridicăm roata în față și apoi spatele. Deci nici nu odată, nu ridicați prima dată spatele și apoi fața, sau amândouă odată. Hopul, cum am spus și reușesc doar să fac hop, e din cauza că ridic ambii roți odată. Ceva de genul. Nimeni nu mi-a hopul. Pentru că m-am învățat doar cu banii 8. Deci prima dată roata spate și apoi roata spate. Când ridicați roata spate, puteți chiar să țineți doar roata în spate mai sus de pământ, pentru că dacă ridicați roata în spate, o să vă dezechilibrați, n-ați dat bani 8, ați dat doar 8. Deci, recapitulăm. Primul pas. Hop, hop, hop. Dat, plecat, da? Deci primul pas, recapitulăm. Ridicăm roata în față, ne apăsăm în furcă și apoi o ridicăm, efectiv. A doilea pas. Ridicăm spatele, împingem pedale în spate. Hop. Și a treilea pas. Îi banii 8 în sine. Cam asta e. O să fie un clip mai scurt, pentru că banii 8 e scurt. Și până data viitoare, filmează aici pe mine. Până data viitoare, eu v-am lăsat. Sper că ați învățat. E foarte simplu, sincer, dar doar că trebuie să stresați zilnic, dacă se poate. Mai fă unul. Cum? Mai fă unul. Mai fac unul? Ca Filmează din exterior cât mai mult. Asta zic. Și eu vin, tu filmezi drept, da? Și eu filmez aici dau banii 8, da? Deci până data viitoare v-am lăsat, pa, pa, hai cu share, subscribe și toate alea, pa, pa!